Salutare tuturor, eu sunt Eric și bine v-am regăsit cu un nou episod din Minecraft Survival și înainte de a începe vreau să vă rog pe fiecare parte să apăsați butonul de like, că așa o să ne face să continuăm video, nu? Da, Da, am uitat să zic salut. nu contează. Bă, da, am făcut mai multe, n-am făcut mai multe chestii, am oie și chestii. Fain că sună telefonul. Bă, uite, avem 17 iron. Iron. Ce se aude așa? Telefonul. Știu, nu răspunde, nu. Bă, s-a făcut ăia afară. Poftim? Yeeey, s-a făcut. Ce? Avem, Dovlegi? da, nu prea. Că eu vreau pepene, nu dovleci. Nu-ți mă și ăștia. Știi, stai puțin, băierii. Da. Stai puțin să pun ăștia pe aici. Bă, am nevoie de... Nu le luat un mic, unde e aion ăsta? A luat bețe, nu. Poftim? Am crezut că ai luat bețele. Nu. Avem 3 gold, ne putem face un ceas. Tu ți-ai făcut totul de iron, nu? Poftim? Tu ai totul de iron făcut, nu? Săbii... Am o sabie de iron și cască. Opa, doamne. Așa. Ce faci acum? Caut un loc de minat. Bă, voi să minăm, da. Minăm în echipă cum ai venit, știi? Toți, am de pe parte. M-am vorbit și eu toți pe parte. Bă, fac două târnă cu apă, fac ceva din ăsta din diamond, nu? Bine. Ce faci? O sabie, Cât ai? 7. Ah. O târnă cu apă. Și mai ținem 4 de rezervă, bă. Poftim? Ținem 4 de rezervă, ok? E, na bun. Și poți folosești tu sabie și așa. Ioi. Bă, mâncarea este. Tu ce level ai? 0 v-am murit. Eu am 0 jumate. 3 sfert. Bă, hai să căutăm alt biome sau ceva de genul. Ce? Dă-te pe la mine, vrei să căutăm alt biome sau... Da. Ai mâncare? Nu, dar avem în chest. N-avem, da. Oh, yeah. Da, stai că există o chestie asta la început. Ce? Că dacă le place seria... Dar când băgăm primul episod pe YouTube? Azi. Când vin eu la tine, nu? Da. Bă, m-am gândit să strângem mai mult len și să ne facem ceva din cabăl, dar ne trebuie și cărbune, știi? Ne face ceva... Oh, am găsit o lește pe la mine. Stai. Nu, fuck. Ce? Nimic. Te-am auzit mai încet acum mai tare. Da, că m-am lăsat pe spate. Fuck, ce era să-mi dau într-o mine. Că așa m-am văzut mai încet, nu? Da. Acum da. Câte flori. Flori. Noi
Nu-i bai. Mi se dă sprintul. Sprint. Eu am crezut că îți faci în față. Ce foame mi. Realitate Stai. sau un joc. Amândouă. Eu am mâncat o pizza. Bă, ești nebun. Dar pizza e aia mică, știi? E, Oh, de lângă tine, de acolo, la colț. Am intrat în baie din ăla de lemn alb. What? Am găsit 1000, mergem în ea. ia. Te pe la mine, dă să nu mor. Eu nu mă risc, mai am 3 linii. Oh, God. Ce? N-am, cum se cheamă... Torte. Am eu. Da. O să dau pe la tine, dar să nu cad. Nu cazi. Unde-i? Unde te-ai dus, mă? Nu știu. Ah, te văd. Dar scrii pe rei jos. Oh my God. Mă, fucking shit! Nu mai am viață! Oh. Mai Asta am nu-i de... asta nu-i de bine. Mai am jumătate de viață. Ce pe la mine, dacă vrei. Ia, ia. Fugi, mă! Mai fuck. Vine aici, pune-ți pe tine. Ender. Man. Stai că am eu săgeți, poate le iau. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh God. Unde-i? Ah, l-am văzut. Bă, ce are? What? Dată mine. Cum? Dăm... Ah, m-a luat aici mine. The fuck? De o facă cu... I-am vrut să dau în astea. N-am nevoie. E, mersi, bă, că am viață full. Mhm. Pune. Eu Nu, put your hands on my dick. Put your hands. Dă-te pe la mine. Ah, nu, lasă-mă în pace. Oh my fucking God. Te pe la mine. Că am găsit și lapis. Lapis lazuli. Ia-ți tu niște toți. Thanks, Spider-Man. Ce vrei, mă, cea? De criticale, vezi? Da, dar mai am jumătate de viață. Fix jumătate de viață. Deci, na. Fac! Du-te, mă. Yes! Oh, God. Ce? Hihi, uitasem. Nu contează. Uitasem că am băgat keyboard-ul inventoriu. Păi dai mai bine că nu e comun. Everybody. Oh my fucking shit. Help. Au. Nu te ajut. No, deci a fost un clip. Da, da. Bun. Ma, fuck. Da, mă pun. Mă rămâi singur și de Nu? Am făcut chestia asta. Oh, God. Era să cade la... Eu nu. N-am avut șansa.
Oh god. Bă, și cum dacă... Sper să ne ținem de seria asta și de YouTube. Am văzut că cu Minecraft ești mai popular, nu știu ce. Da, dar nu știu de ce. Toată lumea știe Minecraft, dar de exemplu... Scuze, mai speram că Creeper. De exemplu, Crysis 2 sau Far Cry 3, aproape nimeni nu le știe. Voi să facem azi un episod cu GTA 5. Facem un vlog împreună, vrei? Da. Și eu fiind. Jepe la mine. Imediat. Bă, eu cred că-i spam pe aici. Tu știi de ce? Cred că-i spawn. Știi de ce? Pentru că... Mamă, asta e. Diamond! Like a boss, dreaming like a boss. Ce ai văzut? Mamă, Unde? hai cu mine. Oh. Aici era lava, nu? Da. Hai cu mine. E, uite, vin aici, am uitat asta. Thanks, Spider-Man. Da, cred că am luat pe aici. Cum? Uite. Stai. Unde ești? No, fucking shit. Un diamond. 2 diamond. 3. 4. Opt diamond. LOL. Până acum câte avem? Nu știu, de i-am găsit o grămadă. Rucu taca. Bă, vrei să mă ocupe de casă și tu de minat? Vrei să facem și... Facem un castel, ceva, că... Nu știu, sau ceva un zi, știi, pe margine unde mergi. Nu, o fac. Bă, ce-am crezut că e villager. Ce pula șmis. Ăla e diamond? Ah, nu. E la mine. Ah. Uite, bă, vezi încoa, hai după mine, să păm aici, că e... Eu cred că e spawn aici, dar mai spawn jos, slap așa. Ah. De să nu te de lavă. Stai pe loc. Fuck. Pa. Mă duc Da. până sus. Stai. Îți fac și ție să... No. Avem până acum 12 diamond. Ce se face din diamond? Ce se poate face? De puțin. Târnă cop. După aia, pe noi nitiri avem... Cât level ai? 2. Sper să facem un level 30 să ne încentăm la ăștia, știi? Da. Bun. Da, vezi că la 3 mă duc la Eric. 2. La 2, na, un cui. Te încui. Fucking shit. Oa, ce mi-a morțită mie buca. Stai un pic, am uitat ce am vrut să fac. Așa.
Că mă gândeam la altceva. Așa. Am lag în calculator, nu știu de ce. Eu am 60 de FPS. Na, că mi se blochează de la Fraps. Bă, Ia să intrăm pe site-ul ăsta care n-am intrat mai de mult. lol. Chiar așa? Da, să văd cum se fac. Am putea să ne facem... Bă, vrei să ne facem hărți? Ce să ne facem? Hărți. Stai un pic, Bine, auci. Da. Cum am spus. Bă, vrei să facem... Dar nu acum. Ne ajungem mai sus. Să facem... Bă, strângem mult cabel. Îți fac și ție o sabie Am. de diamond. Nu. Aia nu. Ți-am cu ție una. Să fac și un turnăcop. Știi, și restul păstrăm. Mai avem 7. Am nevoie de cabel. Pune cu torțe aici. Bă, stai. Nu torțe, doamne. Bă, vezi că mă cu casa, lasă. Ce prost mis. Cum vrei să fie ăsta? Castelul ăsta sau ce vrei să facem? Turn, ceva. Da, dar cum vrei să fie? Mare. Nu mai avem din cabel normal, nu? Da. Nu mai stau să consum cărbunii și nești. LOL, vino rapid. Ce? Un zombie cu armură de gold, tot. Îl bat cu mâna. Bate-l. Stai că te ajut și eu. Sau numai tu? Cu mâna. Bine. Stai că poate dau în tine. Oh god, stai că te salvez eu. Oh god. Dă-i în spate dacă e cineva. Un fai... Ian. Gen. Perate, îl bați greu. Da. Mă dă... Eu am crezut și eu că e altceva, știi? Cu apa asta ce din... Bă, încerc să te fac turnul de aici, știi? Să pornească de sus de la casă. Sau... Da. Tu strângi în cabel. Mai ții minte, bă, în episodul 2 cât am țipat și am murit. Da, când... cât am murit. Bine, mă. Ce? Ai descoperit jetting wood. Aia. Aba, pardon. Am descoperit copaci. De fapt, wood e lemn. Știu. Tu azi n-ai fost la școală, nu? Eu n-am fost... Da, eu n-am mai fost... Doar luni am fost. Da? Da, eu n-am fost toată săptămâna, tot acasă. Lol. De ce? Întrebam că am fost. Da. Eu vreau să filmez cu tine, dar... De unde? Și ăsta cum să fie prostia asta? Vino, ajută-mă. Oh, stai. Oh, godding.
O să fie fain pod. Facem un gen de pod. Gen pod, mă. Acum urc. LOL. Ce? Sky doesn't... Mă duc să iau mâncare. Bun. Eu fac asta. Niciun nu mi-am nevoie de mine. Bă, știi ce? Las că fac podul la mine încolo. Mai am jumătate de viață și nu sunt mai se încarce. Mai bine. Bă, da, știi de ce n-avem animale? Era la... da. Cum îmi dați seama? Acolo din setările serverului. Da. A, scrie median la data viitoare. Da. Adică combinativ. Spawn point. Ne-am gândit să deschidem, să facem o serie ca ProCraft. Adică, cum spuneau Am multe ei. construit. Da, dar nu ca ei. Nu copiem oameni. Am făcut altfel de scenă, complet altfel. Dar nu-i gata. Eu, că tu... Taci. Ai văzut, au făcut Manu background-ul. Păi eu i-am zis. Da, ai văzut background-ul? Da. Dar ai văzut că a scris games, nu a scris gamers. O știu, eu au zis că remediază el. Poftim? Au zis că remediază el. Bine că tu stai și... Am făcut ăsta. Am continuat. Nu mai am cobblestone. Păi tu te ia. Taci. Ai întrebat-o pe Mike dacă te las să vină. Da. Mike te las. Da, baby. Nu mai am cable, baby. Bă, hai să săpăm așa, vine de-ste pe la mine. Oh, goding. Dacă te întreb cine a făcut cu ăla, eu l-am făcut. Și tu sap, da? Și sap așa, uite. Nu, țărane! Tu sap două pe... Uite, mă. O, mă! Tu sap, bă, vezi? Sape... Zi! Sape așa și așa. Da, două bucăți, știi? Ia, arată-mi, ia. De exemplu, partea asta e a mea, uite, care mă duc eu așa. Și aia e a ta, și săpăm amândoi pe amândouă părți. Știi, tu pe a ta, e pe a mea. Ai grijă că e la bă. Oh, god. Hai încolo. Aha, am găsit-o pe aici, eu. Nu, pleacă, pleacă. Hai rău. Hai, Ron. Și Ron, mă. Critical. Nu ți-am cum ai dat de mâncare. Ia altul. Doi, pleacă. Ce au venit pe tine? Bă, dar ce atrag creeper-uri la tine. Știi că ești frate de-a lor, da? Au, stai. Auci. Gata. Doamne. Am level 10. Miraculos. Da. Da. I-am 4. Eu am găsit și diamond-uri. Na. Eu doar 2. Eu am 8.
Acum și-am un... Da, mă, așa faci, mă. Ah, Lol. ce criticale mi-ai dat. Azi am fost la poștă. Stai. Cum? Hm? Ce ai zis? Nu știu. Ca să-i fost la poștă. Ei, da. Mamă, cu taiga nu avem. Da, Puteți să-i facem mai mult. stai puține, mă. Da? Vorbesc cu Emma, tu. Vorbesc cu Emma. Habar n-am. Nu știu dacă ies. Nu știu dacă ies, să văd dacă am timp. Na bun. Na bun. Salut. Cine? No. Cine e? Copilul sau taiga? Nu a fost Dorian. Da? Pe Facebook sau la telefon? La telefon. Nu te mai... Bă, dar frate, de ce ți-ai acceptat numărul? Bă, știi că e prost ăla. E dobitoc. M-a sunat dobitocul de 20 ceva de ori că nu i-a spus la telefon. Păi să zicem dacă eu am fost plecat, care e problema lui și nu mai răspunde la telefon. Știi de ce? Că el numai pentru minge te cheamă afară. Și Da. ne dobitocul. E profitor. Un puțin ce e. Profitorul. Tu ești deștept, ăla mai deștept. El, Ce tu vrei să zici? deci, să nu-i mai răspund la telefon, că e prost ăsta, numai după mine. Am chemat afară frumos și i-am spus, bă, vii afară și el, Hai la culcare. nu avem patru. Ba, avem. Da? No, zi. What? Da. E prost că nu mai e după minge. Și eu i-am dat mingea peste el. Dar a fost în discotecă și prostul m-a pus să sară. Am intrat pe un geam de termopan, era spart geamul și am intrat pe acolo și după aia m-a tăiat când am ieșit. Nu? Hai să continuăm, că am aproape 2 stacuri. Bun. Of. Ce continuăm? E asta. Bă, hai în partea asta înainte cu casa opus, hai să explorăm, vii? De pe la mine. Stai. Oba, scuze. Mi-mi dai sprint. Uite, Sugar King. Sugar Canes. Îl luăm când ne întoarce. Ai auzit zombie. Oh, uite Clay. Clay din ureche? Da. Uaaaa. Da, serios? Da, și poți să faci cărămizi din el. Mai avem Clay nu știu cât acasă. 200. Atunci nu mai am 32. Tu mine mai. Oh, gata. Am vrea și noi doi să ajungem în proiectul... Semifinală. Nu mă, ai văzut proiectul ăla, Titanii. The Sky Titans. Da, Al Daniel Sky, dar până facem a mie mai este. ai. Dacă ne susțin, like, share, subscribe. Ne ajută, să știți. Corect. Și un like pe acolo.
Nu suntem ca alții. Dacă voi să participați și voi în serie, Dar tot nicio bat, problemă. bat. Și să zicem, dacă ajungem la 1000 și ceva de subscribe, facem promovări, nu ce. Pentru ce să cer bani? Ai, Rafael. 5 euro, 10 euro pentru ce? Și dacă nu se uită nimeni, îi da banii proastă. Ce dăm subscribe și ce? Că poate nu-i place ce faci, nu? Da. Sau faci un giveaway, să zicem, la 500 de subscribe, după aia la 1000 și tot așa, nu? Dacă ai cu ce. Iar am intrat în baiem din ăla. Oh god. Cum ai murit? And a kill. Bă, trebuie să-mi fac o uniță, că știi că 1172 sunt o grămadă de pești. Și... Stai să dau volumul aici la pești. Avem, bă, The fuck. ce? Avem un stack și 20 de clay. Așa-i, mă. E nașpa că pe Survival Games sunt mulți hackeri. Mm, pe... Stai că nu știu. Pe MCSG. Știu, dar m-aș jucat cu Ultimate Extreme pe... nu mai știu, și minigame-uri și... Pot și Survival Games acolo. Da, ăstea pe la mine. Imediat. Mă spărui. Vezi că mai am oțele de... mai am puțină viață. Cum zici tu? Foarte bună dacă nu înțeleg. Oh. Parcă o fi făcut cineva podul ăsta. What? Stai să dau și eu pe 4 ceam. Tu cât ai? Pe 4? 17, 18, 20, Da, dar pe ce ce ești? 4. E pe 8. Din cauza că am și server porni Skype-ul și frapsul. Poate o să filmez cu action release. Mie nu mai mai... Oh god. Ce? M-au sacadat așa până la 1 FBS. Acum am intrat iar... Prin 3 baie m-am trecut noi, nu? Om, bă, unde e deșert totuși? Nu știu, pe căutăm. Hai să căutăm. Stai pe loc, te văd. Cred că am găsit. Asta nu-i deșert. Mă, mai încolo puțin. Normal că ăsta nu-i. Ai ăsta... Arcul. Da, am. Dă unul. Unul am. Dă-mi. De a meu. Tu ai unul I-am- în chest. Dă-mi, mă, că i-am. Dă-mi puțin, vreau să folosesc la ceva. Așa. Ah. Stai. Suntem copii? Oi! Unde ai intrat? Apă. M-a spălat pe cap. Help! Ce, mă? Nimic. Oh. Da, mă, hai mă, hai mă. Nu, mă. Ah!
Enderman. Unde-i? În stânga. Oh, god, stai că mi-a scăzut. Și tu ai avut lag. Da, Uite-l. Enderman. Uite, Ce frate. prostii, doamne. Bă, fricoșine de taurice ești. Taurină. Bă, pișatul, uite. Uite, doamne, cum s-a dus. Da, mă, no, hai. Mm. Unde? A, uite-l. Ai. Mai fucking shit. Mamă, ce viteză are. Ok. Ia și urechine. Uite-l. A, nu e ăla. Ce Uai, dacă- înseamnă toate astea? Ce? Nimic. Wow. Hai, bă, încheiem episodul. Da. Cam acesta a fost episodul de azi. Eu am fost. Adică Ema. Bye, Bun, bye. cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Și sper să ne susțineți pe mine și pe Emma. Deci, salutare!